Bună ziua, prieteni! Astăzi vom prezenta un tratament cu keratină personalizat. Spun personalizat deoarece în cazul de față avem un păr blond. După cum bine știți și dumneavoastră, părul blond este ușor deteriorat, se deteriorează datorită acțiunii chimice pe care o exercităm asupra părului repetat la fiecare vopsit și doresc să-i redau hidratarea firului de păr și mai mult de atât, acest tratament îndreaptă părul pentru o perioadă de 3-5 luni, nefiind nevoie să folosiți îndelungat placa sau să mergeți foarte, foarte des la coafur, cum mergeați până acum, pentru a avea un păr drept și hidratat și lucios. Șamponăm părul cu un produs ce nu conține parabeni. Acesta îndepărtează foarte bine impuritățile și dă posibilitatea keratinei să pătrundă în profunzimea firului de păr pentru a-și face treaba cât mai bine. Uscăm foarte bine părul, după care vom trece la pasul numărul 3, care constă în aplicarea keratinei. După care, cu placa, trecem peste fiecare șuviță de păr de 4-5 ori pe toată suprafața lui. Recomandăm clientei să nu se spele timp de 3 zile, să nu prindă părul cu clipsuri, să nu pună ochelari de soare pe cap, să încerce în momentul somnului să nu prindă părul, să nu-l dea în toate direcțiile, să încerce să păstreze părul cât mai drept. Cam acesta ar fi rezultatul final, un păr hidratat, un păr cu personalitate,
zic eu că arată foarte, foarte bine. Nu știu, Sorin, ce zice domnișoara? Foarte bine. Cum ți se pare, Tati? Ia descrie puțin părul ăsta. Zi tu, cum ți se pare? Ce părere ai tu? Ce părere ai? Poate nu fi bine. Nu și bine? Da. Cum e la atingere părul? Cam moale. E cam moale? Da. Și e bine? Da. E foarte bine, da? Bravo. Deci dacă îi place și ei, înseamnă că e minunat. Chiar cum ți se pare părul? Frumos. Și cum e la atingere? Catifelat. Catifelat? Da. Copiii lumini, da? Acesta este efectul unui păr efectiv spălat, uscat, după 3 zile și așa arată. Vă așteptăm!